Ce mascat ești tu, mă? Cine mă mascatul? Cine mă mascatul ăsta? Dacă e gata cu Nu e gata. Nu e gata. Cine mă mascatul ăsta? Că eu nu-l cunosc. A venit mascatul? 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 Uite mă, un mascat, mă. Ia uite-te mă, mascatule, la mine să te văd și eu în poză. Ia uite mă, ce mascat frumos. Te-a luat de recomanda mascatul. O întrebare să pui o activități. Va mai exista, este va mai exista procedura să nu ia. Tata cu părere cu mascatul.